Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Florul de Loto. Eu sunt Nina, sunt gazda voastră. Pentru cei care nu mă cunosc și care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal, înainte de a începe orice altceva, trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru like-urile date, pentru mesaje, pentru simplu fapt că sunteți lângă mine la fiecare lectură pe care eu o public. Trebuie să vă mulțumesc din suflet și sper, desigur, pentru cei care sunteți poate pentru prima oară pe acest canal, să vă abonați. Nu uitați să dați like la sfârșit după ce urmăriți sau să lăsați acolo un mic comentariu. Și în felul ăsta ne extindem și mărim această comunitate frumoasă a florilor de lotus. Dragilor, astăzi voi face o lectură generală pentru luna septembrie, prima lună de toamnă. Așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în zodia Săgetător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și așa cum v-am obișnuit, la fiecare lectură generală pentru fiecare lună în parte, voi scoate câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii respective. În speță avem luna lui septembrie. Avem prima săptămână, a doua săptămână, ia să vedem, a treia săptămână și a patra săptămână. Bun, dragilor, haideți să vedem ce avem. Și avem prima săptămână din crevetele, cred că este, care îmi vorbește că de în prima săptămână din septembrie se pare că unii dintre voi veți trece peste o mică criză financiară, ceva legat de bănuți. Haideți să vedem. Sau poate se mișcă ceva încet din punct de vedere financiar și asta o percepeți ca o criză. Da? Dacă e ceva legat pe partea asta materială și se mișcă încet, e o situație care se mișcă încet, nu apare la un moment dat și o criză. Poate așteptați niște bani care tot nu vin și care se tot amână, da? Și poate crea această mică criză financiară. În a doua săptămână avem tigrul. Se pare că sunteți împinși să faceți ceva un pic riscant, dar sunteți hotărâți să profitați de această șansă. Chiar dacă posibil această șansă să implice ceva riscuri. Dar sunteți foarte energici și foarte hotărâți și nu mă miră pentru că sunteți o zodie de foc. În a treia săptămână avem curcubeul care ne vorbește de ceva dificultăți care se vor termina. Da? O mare parte din dificultățile, problemele care le-a avut până în acel moment, până în a treia săptămână din septembrie, se pare că încet, încet se vor rezolva sau o situație dificilă își va găsi rezolvarea și care cumva probabil va avea ceva de văzut cu această șansă pe care, în care tu ești dispus să-ți asumi anumite riscuri. În a patra săptămână avem dealurile care posibil anumite obstacole totuși să rămână pe care va trebui să le rezolvi, dar le vei rezolva, dar probabil nu atât de repede, poate pe cât ți-ai dorit tu. Așa, per total, din ce văd eu aici, luna lui septembrie va fi o lună așa. Una caldă, una rece, dar într-un final lucrurile se vor rezolva. Unele mai repede, este adevărat, și care va implica anumite asumarea anumitor compromisuri sau anumitor riscuri, dar celelalte și ele se vor depăși, obstacolele și problemele, doar că probabil că nu atât de repede pe cât ți-ai dorit tu. Ce avem aici? Energia generală a lunii septembrie pentru voi, dragilor din Săgetător, avem eleganța. Găsești frumusețea în natură. Vai, cât este de frumos! Lotusul, floarea de lotus, așteaptă să se deschidă, să înflorească. Fii precum o lebădă în apă și decât alunecă. Floarea de lotus este și
Numele acestui canal de pe care voi urmăriți, al canalului meu de tarot, de ce am pus acest nume? De ce? Pentru că floarea de lotus are o conotație spirituală, este, cum să spun eu, din punct de vedere spiritual ne vorbește foarte mult de acea putere și acea perseverență pe care o are această floare în mediul în care ea se află. Ea practic crește din mâl, da? Din acel mâl negru și poate urât mirositor și crește și se chinuie și nu se lasă până nu iese la suprafață. Iar în momentul în care a ajuns la suprafață, vedem acea floare splendidă cu culori atât de frumoase și pe care o admirăm. Dar ea, ca să ajungă la suprafață, iar noi să o putem admira, a trecut prin multe, de acolo, din mâlul ăla, din noroiul ăla de pe fundul apei. Așa că luna lui septembrie, dragilor, pentru voi va fi un moment crucial, aș spune, în care tu vei găsi acea frumusețe de care aveai nevoie și ești în momentul în care ești aproape să strălucești, aproape să înflorești, să te deschizi lumii. Da? Cumva ce a fost mai greu a trecut. De acum durează puțin până când vei putea înflori pe deplin. Așa precum o face și această floare de lotus și dai dovadă de multă eleganță. În ceea ce privește probabil comunicarea cu oamenii, da? Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce energii, mesaje, sfaturi vin pentru dragii mei din Săgetător în următoarea perioadă a lunii septembrie. Și avem aici acest tarot interesant, tarotul pastoral pentru această primă lună din septembrie. L-am ales special. Haideți să vedem ce va aduce, dragilor, din Săgetător luna lui septembrie. Ia uitați ce frumos este. Vreau să vă surprind de fiecare dată, în așa fel încât, așa cum mi-e drag să le văd și vouă să vă fie. Bun, haideți să vedem. Situația actuală avem lumea. Dragilor, sunteți într-o închidere de etape, de capitole din viața voastră, ceva care are legătură poate cu străinătatea. Lumea ne vorbește de o călătorie destul de lungă, poate ați făcut-o sau poate trebuie să o faceți în acest moment, o reușită, o închidere de etape, poate un contract cu străinătatea, poate o mutare, o schimbare de rezidență sau un rezultat favorabil, dar un rezultat final la o anumită situație care se pare că va ieși într-un mod favorabil, într-un mod pozitiv. De asemenea, lumea ne mai vorbește de un magnetism aparte. Poate că unii dintre voi aveți pe cineva la distanță care se gândește la voi. De asemenea, dacă vorbim pe partea asta profesională, se pare că în sfârșit vezi ceva rezultate bune vis-a-vis de muncă, de viața asta profesională, sau poate unii dintre voi chiar se pregătesc pentru o călătorie în străinătate în interes de muncă. Dacă vorbim de bani, situația actuală pentru voi se pare că este una destul de favorabilă. De ce? Pentru că dificultățile, dacă ați avut dificultăți financiare, se pare că încet încep să dispară și vine așa o stabilitate din punctul ăsta de vedere material. Posibil ori să fi avut un câștig în urma unei vânzări, cumpărări de terenuri, proprietăți sau ceva posesiuni, care ori l-ați avut, ori urmează cât de curând să-l aveți. Dacă vorbim de dragoste, unii dintre voi poate au aflat de venirea pe lume, poate a unui copil sau poate de o logodnă cu perechea ta sau poate deja ați vorbit de nuntă, da? Mai ales pentru cei care sunteți într-o relație. Așa, per general, cumva te simți iubit și protejat. Cei care sunteți singurei, cu acest arcan major lumea, se pare că vei cunoaște pe cineva care va avea un rol important sau poate chiar ai cunoscut de curând pe cineva care va avea un rol important în viața ta, posibil să fie dintr-o altă țară sau de la distanță și să apară necesitatea lor unei decizii dacă te muți în alt loc pentru a sta cu această persoană care pe tine te interesează.
Luna lui septembrie, haideți să vedem ce vine pe partea asta profesională în luna lui septembrie. Avem un rege de cupe. Un rege de cupe care ne vorbește de semne de apă, rac, pești sau scorpion și în general pe partea asta a muncii aș spune că totul se va îmbunătăți. Cumva deciziile tale vor fi destul de echilibrate, îți vei păstra calmul și e posibil ca pentru unii dintre voi care sunteți în căutarea unui loc de muncă, cineva în vârstă, poate dintr-o zodie de apă, dar nu neapărat, să te poată ajuta să-ți găsești ceva de muncă. Per general, regele de cupe se pare că indiferent de cât de dificilă ar putea fi o situație din punctul ăsta de vedere profesional, tu îți vei menține calmul, îți vei menține acea măsură și acea înțelegere și vei fi foarte tolerant, vei fi foarte diplomată, în așa fel încât, chiar dacă pot apărea conflicte, vei reuși să le rezolvi. Pe partea asta profesională. Pe partea bănuților, pe partea materială avem turnul. Aici. Cu turnul trebuie să vă spun că trebuie să ai mare grijă de bani. Trebuie să faci economii și eu aș spune că e posibil să vină o situație foarte bruscă și să te ia prin surprindere vis-a-vis de bani. Așa că mai bine să fii pregătit dinainte. Încercați să fiți, nu că chibzuiți, foarte chibzuiți cu bănuții în această lună. Da? Nu dați cu ei în stânga și în dreapta, asta nu înseamnă că sunteți zgârciți, asta înseamnă pur și simplu că sunteți precauți. Pentru că e posibil să vină o situație destul de rapid, vă ia pe neașteptate și care are legătură cu banii. Așa că veți avea nevoie de bănuți. Din păcate nu pot să vă spun exact cam de ce ar fi vorba. Pentru că e o carte care îmi generalizează o schimbare bruscă, foarte neașteptată și unde tu vei avea nevoie să ai bani puși deoparte de-a lungul lunii lui septembrie. Pe partea dragostei avem roata norocului. Roata norocului care ne vorbește despre schimbări. Cumva, dacă sunteți într-o relație și aveți ceva probleme în relație, probabil că ar trebui să comunicați mai clar, în așa fel încât să găsiți un punct comun de rezolvare. Pentru că se poate rezolva. Da? Pentru cei care sunteți singurei, aș zice că e posibil să apară în viața voastră la fel de neașteptat. Da? Mare atenție, pentru că ambele cărți vorbesc de schimbări și lucruri care vin neașteptat, pe negândite, când te aștepți mai puțin. Și această carte, pe partea dragostei, mai ales pentru cei care sunteți singurei, vorbește de persoane care apar în viața voastră într-un mod total neașteptat, dar care îți va schimba viața. Și eu aș spune că îți va schimba viața într-o manieră pozitivă. Sfatul cărților sau o informație adițională, aș zice, avem un 4 de monede. Un 4 de monede care ne vorbește de o situație destul de stabilă în care tu cumva în această lună ești mai centrată mai mult la bani. Cumva nu o să-ți placă să riști foarte mult sau poate ar fi indicat să nu-ți placă riscurile foarte tare. Da? Aici și cu această carte din a doua săptămână, ceva riscuri, da? Nu riscuri, să-ți asumi anumite riscuri foarte mari, da? Ceva. Ce ar mai fi de spus cu acest 4 de monede? Că ar trebui totuși, chiar dacă vrei o stabilitate materială, totuși nu te duce la extrem să dai o valoare prea mare banilor și să scapi din vedere și alte lucruri care și ele au importanța lor.
Cumva banii sunt importanți, dar asta nu înseamnă tot. Da? Tot ce este important în viață. Ce ar mai fi o schimbare? Ar trebui să apar multe schimbări. Iar această carte vorbește în general de stabilitate, dar în același timp de acea rezistență la schimbare. Cumva, parcă nu vrei să-ți pierzi. Imaginați-vă că stați pe un scaun, are 4 picioare și la un moment dat ți se oferă nu știu, stați foarte bine pe scaunul ăla, da? Știți că nu puteți cădea și va trebui să vă așezați, să zicem, pe un scaun care are 3 picioare. Deja apare un pic o destabilizare, da? Asta ce înseamnă? Apare o schimbare. Totuși ar trebui să nu opuneți foarte mare rezistență, pentru că se poate sta și pe un scaun cu 3 picioare, da? Sunt și scaune care au 3 picioare. Asta așa a fost un exemplu un pic penibil, dar în așa fel încât să mă fac cât mai înțeleasă. Și aș mai spune că apare această ușoară atenționare de a nu pune preț pe bani mai mult decât este necesar. Da? Cam asta ar fi sfatul cărților. Ar veni așa ca un pic de atenționare. Acum, haideți să vedem ce numere angelice am pentru voi, dragilor, din Săgetător în această perioadă. Și avem numărul 28 și numărul 17. Deci, ori data de 10 sau data de 28 septembrie să aibă ceva conotație importantă pentru voi, sau acest mesaj să meargă strict poate către persoanele născute într-o zi de 10 sau într-o zi de 28. Ce ne spune? Se spune așa că într-un efort pentru a reuși lucruri mari, trebuie să recunoști valoarea de a munci alături de ceilalți. Asta te va converti într-un conducător, într-un lider capabil și compasiv, care poate uni persoanele și să le impulsioneze să lucreze în echipă pentru a avea reușite. Și aici jos îmi pune, sunt un lider. Deci mi-apare lucruri în echipă, o importanță care se va da poate împreună cu alte persoane, o activitate care o faci cu alte persoane. Și avem aici numărul 17, poate să fie o zi de 8 septembrie sau 17 septembrie să aibă ceva importanță pentru voi, sau persoane născute într-o zi de 8 sau într-o zi de 17. E aproape incredibil calitatea muncii pe care o poți produce atunci când o faci singură. Ești atât de independentă, pe cât ești de ambițioasă și ești capabilă să realizezi fiecare pas din drumul tău cu eficiență și cu atenție mărită, cu focus, da? Vei reuși probabil, vei avea o reușită. Vei avea o reușită în aceste zile, tocmai datorită faptului, pe ceva ce ai făcut singurică. Va fi așa ca o reușită personală, la nivel personal. Haideți să vedem ce spirit animal te va însoți, dragă Săgetător, în această lună septembrie. Ce spirit animal însoțește zodia Săgetător? Și avem lebăda. Lebăda, care îmi vorbește de grație. Tu te aluneci de-a lungul apei, așa cum sufletul aduce acea înțelepciune și lumină. Ajută-mă să mă transform cu eleganță și grație și inspiră-mă ca cu demnitate și cu mult spirit. Inspiră-mă cu demnitate și cu frumusețea spirituală.
Este, aș spune, se pare că de-a lungul lunii lui septembrie va trebui să fii precum o lebădă, să aluneci așa frumos printre ape, să-ți păstrezi o anumită grație, dar în același timp eleganță, cum de asemenea să nu-ți pierzi demnitatea și această frumusețe pe care o au lebedele în general, nu? Atât de grațioase și atât de elegante prin simpla lor prezență. Iar asta te va însoți de-a lungul lunii lui septembrie, așa că eu zic că îți vei găsi așa ca cumva lucrurile nu mai sunt chiar așa cu multe piedici și vei reuși așa să te strecori, dar în același timp te vei regăsi pe tine poate și îți vei da seama de frumusețea ta, nu neapărat exterioară, cât frumusețea interioară. Da? Îți vei regăsi acel spirit al frumuseții. Și în felul ăsta, de asemenea, spiritul demnității, de a fi demn. Și asta înseamnă de a te aprecia mai mult, probabil. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru luna lui septembrie. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență, urându-vă o lună septembrie, o primă lună de toamnă cât mai liniștită, cât mai plină cu vești bune și cu multă energie pozitivă. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!